Nu știu cum se vede din exterior, dar pentru mulți, perioada de sărbători nu înseamnă doar luminițe și bucurie. Pentru unii, înseamnă responsabilități, înseamnă aglomerație, înseamnă oboseală acumulată și asta este absolut normal să recunoaștem. Multe persoane în această perioadă simt un amestec de entuziasm și stres. De ce? Pentru că vrem să fie totul perfect, pentru că vrem să-i facem pe toți fericiți, pentru că vrem să bifăm totul. Cadouri, mese, vizite, tradiții și lista continuă. Pentru că uneori sărbătorile scot la suprafață și lipsuri, și emoții, și frustrări nerezolvate, mai ales în familie. Nu avem nevoie de perfecțiune ca să simțim bucuria sărbătorilor. Avem nevoie de prezență, avem nevoie de a ne respecta limitele personale și avem nevoie de spațiu să respirăm. Uite câteva idei care te pot ajuta în sensul ăsta. Dă-ți voie să nu le faci pe toate. Alege doar ce este important și lasă restul ca opțional, dacă ai timp și energie. Refuză invitații fără să te simți vinovat sau vinovată. Du-te acolo unde te simți bine, nu unde trebuie. Nu confunda cadourile cu iubirea. Cele mai de preț cadouri pe care tu le poți oferi sunt timpul și atenția ta. Fă pauze reale. Chiar și 10 minute de respirație sau o plimbare prin parc, prin aer liber, îți poate schimba cu totul perspectiva zilei. Ai grijă de tine înainte de a avea grijă de ceilalți. Nu e egoism, este esența stării de bine. Sărbătorile nu sunt un test al valorii tale și nici o competiție. Sunt pur și simplu o ocazie de a te liniști și de a alege ce este mai bine pentru tine.